Descoperă Marcăul. Descoperă Marcăul. Geamuri, neică, geamuri, hai cu geamuri, cu oglinzi. Geamuri, geamuri și oglinzi avem, icoane. Geamuri, neică, geamuri și oglinzi avem, icoane. Să le asociești, că să-ți faci un chistulaș purav, să nu ți le tălăuzească. Sfințe, să nu se tălăuzească, că de acolo să-ți fac chistola și spurat. Asociem pe cole, pe în spatele chistulășii. Da, dacă e spura, Păi spura, îți dă jos toate țundurile și tot le află. Spura, dar te mai faci așa, știi? Ce să e egal? Că știi cât e afurițățăs. Minge naște toponește la tisturile și nu știi tu pe care ușa Așa intrat. sporavei? Oi. Trebuie aranjați acolo, să nu se tălăuzească. Bună ziua! Să trăiți, domn profesor. Poftiți, Sunt profesorul Dumitru Locionții de la Cluj, de la filiala Academiei Române. luați loc Dumitru, aici să Ursul stați. de la Mărgăiu. La Vă masă mulțumesc. aici la noi. Mulțumesc foarte mult! Hai să vă arăt poze cu Țolanu, Vă rog cu frumos. Toiga. Tălăuzești? Tălăuzesc. Tălăuzești? Eu toponim cu el. După nim la toigă, mă, să asucim acolo, să asucim tălăuzile. Este un argou profesional. Îl folosesc pentru a se putea înțelege între ei când vor să nu fie înțelegi de persoanele cu care intră în contact. Este unicul argou din România care s-a dezvoltat în mediul rural. De aceea consider absolut necesară o cercetare sistematică în toate satele unde el există încă. Toponimul e după Covil Tiramon. După nim. No, după ai. Limba gmuțească este foarte importantă nu numai din punct de vedere lingvistic, ci și din punct de vedere antropologic. Meseria de geamgiu nu se mai poate face acum cum se făcea înainte, în mod firesc va dispărea. A fost grav viața de geamghiu. Dar a fost faină.